Un ranger este un apărător pasionat și dedicat al valorilor unei arii naturale protejate. Este o persoană care lucrează cu trup și suflet pentru natură. Ca să fii un ranger bun, ar trebui să ai cunoștințe teoretice și practice din mai multe domenii, din biologie, din silvicultură, geografie, ecologie, turism. Ar trebui să ai o condiție fizică bună, să ai o disponibilitate de a lucra în teren, în aer liber, indiferent de anotimp, de condițiile vremii, de zi, de noapte și, nu în ultimul rând, să ai pasiune pentru natură. Lucrez în domeniul silvic din anul 1984, iar în ariile naturale protejate lucrez din 2004, de la înființarea Parcului Național Călimani. Meseria de ranger este foarte complexă, la fel și activitățile pe care le desfășoară, iar aceste activități se mulează după cele trei elemente principale care pot fi întâlnite și în definiția ariilor naturale protejate, și anume protecția biodiversității, educația și conștientizarea și turismul și recrearea. Una din acțiunile noastre este cea de monitorizare a stării fitosanitare a pădurii, adică a stării de sănătate. O să luăm o probă din acest molid și se poate observa că în acest arbore rupt de vânt au intrat gândacii de scoarță a molidului. Este vorba de gândacul mic de scoarță, Pitheciogenus calcographus. Se vede stadiul de dezvoltare, se vede insecta care acum face camerele nupțiale în unele locuri. Dacă numărul de intrări nu este suficient de mare, peste 80 de intrări pe metru pătrat, atunci arborii supraviețuiesc singuri, au sistem de autoprotecție, căpăcesc găurile cu rășină și supraviețuiește mai departe în pădure. Lucrăm în echipă, punem cunoștințele tuturor cap la cap, unul lângă altul, și în felul ăsta rezultatele sunt altele și plus și satisfacția noastră este o satisfacție de grup, nu una egoistă individuală. Ne aflăm în rezervația științifică Jnepeniș cu Pinus Cembra și astăzi desfășurăm activitatea de inventariere a exemplarelor de zâmbru din această rezervație. Preluăm o serie de caracteristici pe care le notăm în fișa de inventariere. Caracteristicile acestea ne vor ajuta ulterior la realizarea unei hărți de distribuție a speciei în interiorul rezervației. Putem identifica zonele în care se află exemplarele cele mai groase, cele mai bătrâne și, în final, numărul total al exemplarelor de Pinus Cembra din rezervație. Mulțumesc! Mergem la următorul. În monitorizarea faunei putem folosi și camerele cu senzor de mișcare, pe care le amplasăm în zone favorabile pentru specia care ne interesează, și am reușit să obținem imagini cu exemplare de râs, de urs, de lup, cerb, căprior, mistreț. O altă metodă de monitorizare a speciilor, de data asta a speciilor de păsări, este utilizarea trapelor sonore. Astăzi vom face monitorizarea speciei Glaucidium passerinum, adică ciuvica, cea mai mică specie de bufniță existentă la noi în țară. Suntem atenți la fiecare specie care apare. De această dată s-a apropiat un alunar, Nucifraga caryocatactes, este venit aici sus. Toate activitățile sunt extrem de importante. De ce? Pentru că protecția biodiversității, educația și activitățile legate de turism merg mână în mână și converg spre același punct central, adică protecția naturii. N-ai să poți face nimic pentru natură dacă latura de educație nu-și atinge scopul și dacă nu stai de vorbă cu turiștii și vizitatorii în teren și să le explici de ce trebuie să păstreze area naturală protejată, de ce trebuie să aibă un comportament responsabil, atunci nu ți-ai atins scopul și cu siguranță doar implementarea măsurilor de management sau măsurile de protejare a naturii rămân fără rezultat sau nu sunt eficiente. Așa cum spuneam, meseria de ranger fiind atât de complexă, indiferent ce latura ei te uiți, toate ți aduc bucurii. Dacă într-adevăr ești pasionat pentru natură și pentru meseria asta. Rezultatul muncii noastre de ranger se vede în timp, după ani și ani. În cazul meu, după 14 ani, am deja satisfacția muncii prestate. Se observă că oamenii sunt din ce în ce mai atenți și mai responsabili față de natură. Pădurile din interiorul parcului rămân compacte,
cântecul cocoșului de munte și boncănitul cerbului se aud netulburate din adâncul pădurii, iar pe potecile turistice deșeurile sunt din ce în ce mai puține. Clar, satisfacția că n-am muncit degeaba, asta este ceea ce mă motivează să merg mai departe în meserie.